tu cauți și te conectezi telepat cu partea sufletească a Teodorei. Doi, trei. Okay, o văd. Da, este ea și avem și acordul ei. E legată de jur împrejur în lanțuri, e în energetic în prezent. Văd un alfa dracul lângă ea. În partea ei dreaptă. E cu fața la mine și mai văd doi arhoni în spate. Și îl văd și, da, și îl văd și pe tatăl ei lângă ea în aceeași postură legată în lanțuri. Și văd stringuri între ei. Ei. Da. Ce legătură are tatăl? Ne întreabă sufletul. De ce se găsesc amândoi aici? De ce ești tatăl aici? Știe să ne spună? Ea nu știe, tatăl. Nu știe. Tatăl... Era conștientă că era și tatăl aici? Într-o nu. Situație similară? Nu era conștientă. Într-un fel, îl vedea, dar nu îl vedea așa. Da. În postura asta. Îl vedea... cumva cauzator de situație și este, pentru că văd un contract între el și Alfa Draco. Și cumva a oferit sufletul fetei pentru eliberarea lui, dar inconștient a făcut asta. Da. În această viață? Și sau nu, n-a făcut-o în această viață, a făcut-o în altă viață și acum a venit să revendice sufletul fetei lui și el nu înțelege. Adică era venit să scoată sufletul fetei de aici? Sau cine a venit să revendice sufletul? Nu, entitatea, Alfa Draco. Așa. Deci a făcut un contract cu el în urmă cu două vieți ale lui, da. În care... Teodora era și acolo, era fata lui, o văd ca bebeluș de 2 luni. Da. Și acolo văd că era să moară, da. Avea o boală, așa credeau. Bebelușul. Da. De fata. Fetița, da, se credea că era boală, deși nu avea. Avea niște manifestări, dar erau induse ca să-i facă pe părinți să creadă că bebelușul e pe moarte. Da. Și văd că au făcut acest contract cu Alfa Draco printr-un preot. Da. S-au dus la un preot. Da. Un preot. Da. Și au spus că îi salvează copilul, dar va trebui să sacrifice ceva. Și în energetic au sacrificat sufletul copilului, dar i-au spus că nu îl vor acum. Aha. Și că în această viață se va bucura de el. Da, aia, din da. Trecut. Și că o să vină la el atunci când va avea nevoie. Dar sufletul acolo ce a arătat? Adică sufletul n-a fost conștient că dă sufletul copilului, sufletul tatălui actual. Ce era acolo, mamă sau tată? Tată. Tot tată era. În aceeași postură. Da. Și în energetic, când i-au luat contractul, deci în fizic, popa a făcut ce a făcut. A da. Cântat, a descântat. Da. Da. În da. Energetic s-a întâmplat, dacă ne uităm, că a venit acest Alfa Draco, entitatea preotului. Da. Și ce a spus sufletului tatălui? I-a spus asta ce ai zis tu? I-a spus că îi poate salva copilul și îi va da viața pe care
o dorește pentru copilul lui, dar va avea nevoie de un sacrificiu, un sacrificiu pe care nu trebuie să-l plătească acum. Și tatăl a spus, ok, da, sunt de acord. Și nu i s-a spus nu ce i-a spus sunt, ce, cum și cine. cine, nu. Ah, ok. Și a zis Nu. că da, normal, că Da. sufletul era impregnat cu durerea și ceea Da. ce trăiam fizic și el a zis că da, să salveze copilul, da? Da, exact. Ok. Nu i s-a Și... spus ce fel de sacrificiu, pe cine, Da. când, cum. Da. Și acum ne găsim în această viață cu tatăl care oricum l-au prins când a ieșit din viața Da. aceea sufletul și l-au legat, Alfa Da. Draco, că era în contract, făcuse contractul cu el. Da. Și acum a venit Alfa Draco în această viață să-și revendice sufletul Teodorei. Da. Da? Și Da. l-a adus și pe sufletul tatălui. Bine, că s-a dus în fizic în aceeași postură, da? Da. În aceleași roluri, dar acum în energetic e și sufletul tatălui și a adus și sufletul Teodorei. Amândoi Da. sunt în aceeași postură, aici. Da, Am da, găsit, da. da? Da. Înțeles. Tocmai ca să închidă acest contract, ca să Da. încheie acest Și contract. lege, amândoi Da. sunt în același contract, în Da, acel în același. finalizează, cum ar veni, Da. da? Da. Ce grad de conștientizare are sufletul Teodorei aici și ce grad de conștientizare are sufletul tatălui? Teodora 3,4, iar tatăl 0. Virgulă. 0,8 mi arată, dar oscilează între 0 și 0,8. Ok. Este în stare să primească? Hai să le dăm sfere de informații ambelor sufletelor. Vedem dacă le primesc. Fiecare informația lui din conștiința lui adevărat. Ea primește, absorbe informația și el absorbe, dar mult mai lent. Mai puțin și mai lent, că Mai are încet. grad de conștientizare mult mai mic. Mai mic, da. Ok, îl lăsăm așa să absorbă, să îi spune, poate să-i spună sufletelul Teodorei că trebuie să ia informația aceasta. Aceasta este salvarea lor. Da, acum începe el absorbind încet informația, dar începe să o vadă, începe să realizeze, începe să gândească, începe să-și dea seama, încet, încet Și își o dă plus ceea seama. ce ai relatat tu din Da. acea viață, de unde a început Da. tărășenia. Da. Alfa Dracu, ce face el aici? Acum. A venit să... Nu, când vede că i-am dat informații, ce A. face? Stă? Ce face el? Că eu sunt curioasă. Ceva interesant, n-am mai văzut până Ia acum. să vedem. Am spus că mai erau încă doi arhangheli în spate, Da, doi arhon. și un arfa drag. Și s-a dus la ei, că nu i-am înghețat. Nu i-am înghețat, că Nu, n-am. s-a dus la ei și i-a tras din câmpuri. Da, Sunt adică în s-a afara luat pe ea. câmpurilor. Sunt în afara câmpurilor acum, toți trei. Da. A, toți Și... s-au dus în afara câmpurilor. Ok. Da? Și vorbesc ceva. Fac, pun Ceva. la cale, da? Da. Ceva... Ia să vedem. Teodora a crescut în conștientizare până Da. asimilează Da, tatăl suflet. asimilează, are 8. Teodora, da? 9, 11 crește, da. Spune-i care informația? Să-și facă sabia de lumină, să taie legăturile cu oricine și orice, cu toți aia, chiar dacă s-au dus ei în afară, și Da. să-i blocheze. Îi aduce în față și îi blochează. Doi Acum arhangheli și încep Alfa să Draco. Se enerveze cei trei când ea își face sabia de lumină și începe să taie de jur Raza, împrejur cu, am zis da, că numai ăsta, rasă laser, de lumină, da, da, numai filosofia. începe să taie de jur împrejur de peste tot cu ei Și cu tatăl taie. și cu tatăl taie toate Și cu alte stringurile. suflete, dacă mai sunt, cred că e și cu, are stringuri și cu mama, clar. Da, dar acum aici, în această... Nu apare aici. Bine, nu aici apare. Scena asta avem cu așa. Taie și cu Da. tata sufletul, taie cu ăia, îi aduce în față, n-au ce Da. să facă. Pentru că Ce sunt în contracte și au fugit din sfera energetică. Deci sunt la marginea, sunt aici, fac parte, le spune aici, băieți, aliniați. Da, i-a înghețat și i-a tras înapoi în fața ei și i-a pus în cât
câte un clopot de lumină la fiecare în parte. Da. Acum, dacă tatăl poate să reacționeze sufletelul și a asimila, trebuie să facă același lucru ce a văzut că a făcut Teodor. Dar văd că își face și el raza și taie și el de jur împrejur. Și ce mai are pe la el, îi pune pe toți în față. E da, Alfa cu Draco. Acest Alfa Draco, da, avea și el cu acesta și mai are și alte entități. Mai văd patru demoni la el și doi arhonși la el. Deci Alfa Draco la Da, tatăl, alți doi patru arhoni. demoni Și alți doi arhoni. și doi arhoni. Și, bineînțeles și Mantida, dar asta e Și Mantida. nelipsită. La fiecare, da? Da. Așa. Pătuția înghețat a făcut la fel ca Teodora? Da, acum îi îngheață. Îi îngheață pe fiecare și le pune câte un clopot. El e mai lent, e mai adormit. Da, Erui, am înțeles. E Avea și epuizat. entități, patru demoni în plus. Da, Da? E obosit, e epuizat, e terminat. Da. E înghețat. E înghețat. Ei, acum, Ela, a mai căpătat conștientizare sufletelul Teodorei. E mai... Da, 18 ori acum. Foarte bine. Da. Vrea să stăm un pic de vorbă cu ăștia ei, cu Alfa și cu doi arhangeli. Da. Te întrebăm de una alta, că trebuie să vă investigăm, că doar noi am lăsat așa. Da. Okay. Cine, ia să-i întrebe cine e șeful dintre ei trei. Vorbim cu ăștia ei. Alfa. Alfa Alfa e Draco. Șeful. Să-i zic că să facă un pas în față. Tot blocat. E sufletul lui. Sufletele lui, spun. Așa zice asta? Da. El le-a câștigat. Și unde le-a câștigat? La loto? Pe el a câștigat printr-o bătălie. Da. Iar pe ea prin el. Aha. Așa se câștigă la ei. Da? Ok, Prin l-a inconștiență. Tras în față. Da. Sufletelor. Ok, l-a tras în față, îl blochează. Păi nu mi-a interesat ce planuri făceau acolo. Hai să canalizăm pe Alfa Draco ăsta. Da. Foarte protejat, stabilești legătură telepatică. Număr de la 1 la 3 și lași să vorbesc. 2, 3. Domnul Alfa Draco, șef. Șef de operațiune ești aici, da? Ești șeful de operațiune? Sunt sufletele mele. Ok, am înțeles asta. Dar eu te întrebam, nu mă interesează aici, cât de viteaz ești tu și de puternic că stăpânești în stăpânirea doi arhangeli, arhoni. Nu ăștia sunt unde în ești, stăpânirea mea. Nu sunt? Dacă tu ești șef de proiect, n-ai zis că ești șef de proiect? Sunt sufletele mele, nu este un proiect aici. Îmi aparțin așa, aceste suflete, ei sunt aici pentru că le-am permis să intre. Dar nu sunt în subordinea mea. Nu sunt. Ok, dar făceați un plan acolo când ați fugit, cu câteva momente, înainte ați fugit. Și ce plănuiați? Ce ești făceați? Curioasă. Da. De ce ți-aș spune? Păi, Nu eram în câmpuri. Nu erați în câmpuri? N-am făcut nu, acțiune în câmpuri. Nu mai, da, am înțeles, dar făceați, puneați un plan la cale. Acțiune făcuseți deja. Fugiseți din câmpuri. Și ce dacă ați fugit din câmpuri? Dacă ați fugit din câmpuri, asta înseamnă că nu erați aduși înapoi, cum ați fost aduși? Cum acoperați voi urmele? Cum vă acoperați urmele? De ce trebuie să ne acoperim niște urme? Păi asta puneți la cale. Ce puneți la cale acolo? Făceați un plan de bătaie. De unde știi tu ce vorbeam noi? Dar pot să aflu, dacă nu știu. Dacă nu vrei să spui, pot să aflu. Da, uite-o pun pe ăla să-ți despice capul așa. Nu! Așa fac. Oprește-te! Păi atunci spune. E mai bine să spui tu? Ia. Ce plan făceați? Nu că vreau, nu vă fac nimic, n-am eu
Așa, mă, eram, vreau să văd. Unde vă duce capul și cât vă duce? La ce? Hai, hai. Sufletele când încep să conștientizeze că acestea da. Rup contracte cu noi. Așa. Și voi ce făceați acum? Dar ce nu totul e cunoscut de ele. Ok. Serios, nu totul e cunoscut de ele? Nu. Cum să nu fie cunoscut de ele? Mare parte din contracte nu sunt cunoscute de ele. Dar cine le cunoaște? Partea aia mai mare. Doar noi. Ma, serios? Sunt părți care nu le sunt arătate niciodată. Da, așa. Și? Iar ce acele făceați, părți vă trag înapoi. Am înțeles. Și voi ce făceați? Cu ascundeați? Aveți nevoie doar de un simplu acord care pe la voi este ușor de luat. Ia să vedem. Știu sufletele? Toate părțile? Toate clauzele? Punctele sub punctele care voi le faceți? Uite, acum eu îi spun sufletelui lui Teodore să cheme, să vină din conștiința ei tot ceea ce a făcut, ce a semnat cu voi. Și ia, uite-te tu și vezi dacă sunt toate. Eu? Da. De ce îmi spui tu? Spune? Păi îmi spui tu dacă nu sunt vreau! Toate. Aoleu, dar de ce te superi? De ce te superi? Eu ți-am zis doar să te uiți să vezi dacă sunt toate. Că ai zis că nu știu sufletele. Ce faceți voi? Voi să o ascundeți, voi faceți, voi dregeți. Ia, uite-te, uite-te și vezi dacă sunt punctele, sub punctele, copii, oglindiri, tot ce ați ascuns. Sunt în față venite? Nu. Nu sunt? Dar de ce erai nervos? De ce erai pentru nervos? Că pot să spun ce vrea. Mulțumesc. Și acum îi zic sufletelui lui Teodorei să cheme și tot ce a semnat indirect cu cei doi păsăroi, cu arhanghelii, să vină cu puncte, sub puncte, copii, oglindiri, tot ce ați ascuns. Și să vină tot ce ați ascuns, în față. Baftă. Așa. Dacă și-aduce aminte, poate să cheme tot. Dacă nu și-aduce aminte, nu are cum să vină tot. Da. Iar conștientizarea nu are 100%. Nu are, dar sinele lui spiritul ei are. De ce implici spiritul? Păi de acolo aduce. De acolo și-aduce toate aceste contracte. De unde crezi că le aduce? Din biblioteca ta acașică? Din mizeriile voastre? Da, sinele dă ceea ce ea știe deja. Ceea ce nu știe, nu îi le dă. Nu îi le dă? Știi tu atunci ce dă sinele și ce nu dă. Știi tu mai bine, da? Uite, îi spun... Sinele nu se implică în experiență. Nu. Nu. No. Dacă am văzut situații în care sinele chiar se implică și chiar retrage aspectul. Pe final de experiențe, dar ea nu e la final. Vai, ce plăcuți ești tu. Bine. Nu mă ardea, că ai că-s curioasă să văd ce a văzut. Nu mai vrei să știi nimic? Păi ce să mai știu? Să știu că ce? Cu ăștia nu credeam că sunt... Că n-ai nicio șansă să faci ceea ce tu îți propui? Serios? Hai să vedem, mai avea vreo șansă. Da, o să vedem n-o ce șansă. N-o să poți să-l iei. Nu o să poți să-l conștientizezi, mai ai încă mult de experimentat pe pământ. Da, iau. Și dacă are ce? I-am dat toată informația, tot ce trebuie să știe, tot ce știm noi, tot ce are în biblioteca lui, de conștiință adevărată. Ia să vedem, în sursa primordială a creației, o găsi? Tot ce ați ascuns, o găsi informația acolo? După tine așa. Ce crezi, găsim? De ce implici sursa? Pentru că noi suntem sursa. Eu sunt sursa, Teodora e sursa, Ela e sursa. De ce n-am voi implicat? Și sursa voastră. De ce? De ce n-am implicat noi? Noi suntem. Sunteți niște guloaie. Da. Ale sursei. Sursa vă aruncă, n-are nevoie de voi.
Serios? V-a aruncat aici în tărâmurile astea. A scăpat de voi. De ce v-ar ajuta? Păi sursa de ea este aici. De niște ale sursei. Sursa este aici. Sursa este. Noi suntem sursa. Așa v-a făcut să credeți. Da. Sunteți rebuturile sursei. Serios? Păi da, sursa e sursă. Sursa este noi și noi sursa suntem ea. Sursa e sursa. Sursa nu vă iubește, v-a aruncat aici. Hai mă. Păi dacă ea e sursa, cum? Nu se iubește? Nu se iubește ea pe ea? Tu îți iubești rahatul? Nu-l iubești, îl arunci. Asta sunteți voi pentru sursă. Și tu ce, voi ce sunteți? Voi ce sunteți? Ia zi, voi ce sunteți pentru sursă? Ia, definește-te. Cum noi nu avem legătură cu sursa. Dar pentru creatorul vostru, ce sunteți voi? Cel puțin suntem uneltele lui. Da? Dar voi nici măcar atât nu sunteți. Serios? Nici că nu vrei tu? Niște unelte. Că nu vrei tu, da? Sunteți rebuturi, gunoaie. Ești cam nu nervos. Vă iubește nimeni. Doar noi vă iubim, doar noi vă vrem. Serios? Păi voi ne vreți să ne păpați. Halal iubire. Să ne păpați, să ne dați să trăim ce trăim pe aici. Vă ajutăm să trăiți, să experimentați. Da. Crezi că avem nevoie de ajutorul vostru? Am putea să vă distrugem, să nu mai existați deloc. Da, cum să ne distrugem? Dar vă ajutăm să trăiți. Auzi, mă, cum distrugi tu sursa aia, spune. N-aveți legătură cu sursa. Hai, mă, dar cu cine avem? N-am nevoie să distrug sursa voastră. Nu aveți legătură N-ai? Cu sursa. Sunteți niște bunoaie. Așa vrei tu. Că așa vrei tu, da? Asta sunteți. Ok, hai, te-am lăsat să înjuri, să spui ce vrei. Uite, vezi ce înseamnă să stai în poziția de observator și să observi. Asta este... Tu ești observatorul? Da. Și observ ce a putut să creeze unii creatori și creatorul. Uite ce a putut măcar să creeze. Măcar eu am un creator. Măcar sunt o unealtă. Dar tu ești un nimic. Da? Bine. Mărte la 1, bucură-te că noi vă vrem. Bucură-te tu. Mulțumiți că aveți viață datorită nouă. Aolo! Ia uite vă ce lăsăm spune. Să trăiți. Da? Vă dăm viață în aceste corpuri. Serios? De aceea trebuie să vă închinați nouă. Corpurile astea, sincer să fiu, nu dau doi bani pe ele. Dar ești în el. Sunt în el. Îți iubești corpul. Eu am grijă de corp. Asta să fie în stare bună, să fie așa. Dacă n-aveai nevoie de el, îl aruncai de mult și ieșai din corp. Dar îți iubești corpul. Asta este un dar de la noi pentru voi și nu sunteți recunoscători. Aolea, ce supărat ești. Cel puțin tu. Da? Bine, m-am săturat să te ascult. Că nu obțin nimic decât înjurături. Vă că nu o chestie, ceva interesant nu spui. Înjuri. Trebuie să te întorci la noi. Aolea. Bine. Uite, păi poți să mă întorc. Uite, eu acum vin și îți dau o îmbrățișare. Ce spui tu? Și îți trimit toate, îți arăt că, uite, noi așa cum ai făcut tu pe mine și pe noi, oamenii și sufletele, eu îți arăt cum te îmbrățișești și te umplu cu iubirea sufletelor. Păi te ia de aici, hai, uite cum te îmbrățișezi. Oprește-te. Îmbrățișez. Cum să mă opresc? Păi ai zis că, uite, noi vă arătăm că noi putem să trimitem iubire, să vă dăm așa cum sunteți, voi. Oprește-te. Deci, ești supărat? N-am nevoie de iubirea ta. Nu? Dar ai nevoie de energie. Uite, nu energie așa. Pură, din sursa primordială a creației. Tu nu ai nicio sursă. Ceea ce noi suntem. Nu deci, ești atunci, de ce te vaiezi? De ce te vaiezi tu? Acum, ce nu-ți convine ție? Ia iubire. Ia iubire, îți bag și pe nas și pe gât. Ia. Pleacă. Pleacă.
Oricum, la mintea ta n-am de ce să mă pun. Număr de la 1 la 3. Lasă-mă cu ela. 1, 2, 3. Scoate afară. Orice afară. Și acum îi mai dau vreo două bombe. Bombe acum dau. Poți să-i dai. Îi dau două bombe acum, Ela. Îl umplu cu iubire și cu sursă. Iubirea sursei, care noi suntem. Da? Ai văzut ce a încercat să facă? Da, să mă enerveze, dar n-are reușit nici un pic. Și să întoarcă. Să întoarcă adevărul invers. Ce știu să facă? Exact, asta știu să facă și cu Biblia, și cu religia, și cu toate. Ce au făcut, dar vezi, dacă le-a mers atâtea mii de ani, ei tot cred că o să meargă și acum. Asta fac și cu sufletele nastrale. Sufletele cele adormite. Da. Și cu noi au făcut până ne-am trezit. Asta știu să facă, da? Asta fac. Astea sunt programele lor, cu asta funcționează, da? Cu asta supraviețuiesc. Și supraviețuiesc, exact. Ei, acum, ce zice sufletelul Teodorei? Da. A văzut cât a fost de înverșunat, cât a fost de hotărât să nu piardă, să nu... Da. A văzut cum a zis că este sufletul, că ea aparține lui? Da, și că i-a dat viață. Și... I-a dat viață și că a făcut și adres. A văzut câte minciuni a spus? Acum interesează dacă a auzit și sufletelul tatălui tot ce a spus ăsta. Da, a auzit și sufletul tatălui. Da. A văzut tot ce... Toată manifestarea, toată manifestarea lui. Ce zice acum? Nu înțelege. Bine, acum începe el încet, încet să conștientizeze. Are și el 8-11%. Uh-huh. Începe să crească și să-și aducă aminte. Are să acceseze toată informația că a întrebat, că nu înțelege când și cum. Uh-huh. A făcut cu el contract. Păi îi dăm informația tot ce am văzut noi până acum. Da. În acea viață, când avea fetița Teodora, era fetița de 2 ani, n-au probleme sau au crezut că au probleme când a chemat pe popa. Da, vede acum tot, acum înțelege tot. Da. Belgia. Deci era popa cu ăsta, cu Alfa Draci. Da. Popa cu Draci era în Belgia. Da? Da. Așa. Și-a amintit toate astea? Da, și-a amintit. A văzut acum, își aduce aminte de tot. I-am deschis o fereastră în energetic ca să vadă și în energetic cine, ce, cum, tot ce eu am văzut. Da. Sunt clare lucrurile? Scuze, da. Ai reziduri. Iese, da. Da, da, lasă să iasă. Dacă e și eu. Așa e, a văzut? A înțeles? Da. Bine. Da. Acum uite ce propun eu să fac. Întâi hai să ne uităm. Au venit toate contractele, adică toate foile din contract cu ăsta, că zicea că nu are sufletul, că nici spiritul nu are toată informația. Aici am o curiozitate să vedem. Dacă cerem toate știute, neștiute, așa, bine. Din toate dimensiunile și din toate liniile temporale, că îi ascund. Da, toate existent, da, peste tot și în toate dimensiunile văd că ascundeau până acum. Ascundeau, da? Da, și trebuie să spunem știute și neștiute, conștiente și inconștiente, ca să vină toate. Da. Atunci vin toate, da, vin. Da. Și dacă acum cerem la spiritului, dacă îi cerem spiritului să le trimită, spiritul nu știe ăla? Nu știe sufletul, toate. Sufletul, dacă cerem din sine, da. Din sine, da. Da. Să vină. Da. Trimite tot, da? Da, sinele să trimită tot ce
a făcut sufletul Da. tot ce A semnat. este, da, făcut contract. Se enervează rău acum. Ce face? Frângește rău. Rage? Da. O, așa fac? Ființe inteligente, cum ne-a spus. Ei, la alții ce mai fac? Cei doi arconi. Îmi zice mie să mă opresc De și să ce? plec de aici. Ia auzi, de ce? Unde suntem? E universul lui? Am acordul sufletului Exact. și sufletul mi-a cerut să stau și sufletul îl îngheață acum, văd că îl îngheață, i-a înghețat Da. și gura, i-a înghețat tot, gata, I-a nu mai înghețat face tot. nimic, Așa, da. și aia doi? Aia doi, aia nu se supără? Aia doi stau nemișcați. Nemișcați, aia sunt stane de piatră. Aia doi nu zic nimic, aia ceilalți doi stau nemișcați. Hai, lăsăm pe toți aici de mișcație, da? Da. Și împreună cu sufletul Teodorei și sufletul tatălui actual, mergem în acea viață, în Belgia, Da. înainte să cheme pe popa, pe preot, pe ce era ăla, da? Prelat. Și au Înainte să fost. meargă ei la biserică, la preot, da. Așa, unde au fost, Da, așa, au și. apelat la el, da. Da, înainte să apeleze, da? Merge. Înainte să apeleze, când fetița avea ceva, ce avea, Da. nu știu. El nu se simțea prea bine sau li s-a părut familiei că are fetița ceva. Fetița avea 2 luni, plângea și dacă plângea o perioadă un pic mai lungă, nu știu, văd că dacă plângea 20-30 de minute, începea să se învinețească la Aha. gură și la plămâni, în zona Da. pieptului, se învinețea. Pentru că nu mai avea oxigen destul, în primul rând, în fizic. Da, dar văd că în energetic Ah, în energetic făcea era oxigen? pres, da, asupra sufletului, asupra bebelușului. Ce Și făcea? de aceea bebelușul Se plângea învinețea și și se plângea și se învinețea. învinețea. Cine? Ăsta, Alfa Draco ăsta? Da, el. Acționa asupra corpului și asupra sufletului. Atunci Era ca și cum îl sufoca. îi făcea deja acțiuni, Ela. Da. Deci nu rezolvăm aici mare lucru. Trebuie să mergem să chemăm. Hai să mergem să vedem aceste două sufletele, sufletele Teodorei și sufletele tatălui, unde au făcut primul contract. Ele două. Și cu ăsta unde s-au întâlnit. Dacă s-au întâlnit în altă parte, cu Alfa Dracos. Deci tatăl avea contract cu Cu acesta Alfa de Draco, mult, da? dar fetița aici a început Aici a prin... început. A Da. acceptat să vină în această viață, în acea viață, a acceptat acel contract de încarnare în acea familie, cu Da, acele exact. suflete, Da, da? și în karmă cu Și tatăl. în karmă cu tatăl. Da, și contractul cu fetița aici a început. Deci după acest ritual. Făcea acțiunea asupra copilului din cauza că era în câmpurile Lui. lui și a mamei, da. Da. Foarte bine. Mergem la consiliul ăla de încarnare și acolo când îi propune sufletelului Teodorei, înainte de a veni în viața din Belgia, când îi propune, îi dă varianta aceasta, să vină în familia asta, să nu știu, ia să vedem ce îi spune acolo. Sau Da, deschide o merge. fereastră, Ela, sau cum vrei să faci. Da, deschid o fereastră. Deschide o fereastră și hai să vedem ce îi spun sufletelului, ce variante îi dau la consiliul acela de încarnare. Sufletelului ei sau lui? Nu, al Teodorei, al ei, Al bebelușul Teodorei. care urma să vină aici. Și... Ok, cere contractul. Suferință, viață scurtă. De ce i-a dat asta? Și de ce a acceptat? Hai că de ce i-a dat ea Ca dat? să îl facă pe tatăl, sufletul tatălui, Să mai, cedeze și să... da, mai milostiv, mai să învețe ce înseamnă pierderea, lecția atașamentului, a pierderii, să devină pe urmă mai milostiv Și acest sufletel a și să acceptat. se învinovățească. Da.
și a acceptat să vină în contractul ăsta, da? Sufletelul Teodorei. Da, văd că a mai avut vieți împreună, vreo 27 văd semnificative pentru ei doi, da, în care au fost și dușmani în alte vieți. Da. Și aici era în contract ca și cum scria că scurt, pe adică karmă. Da, pe karmă, da, și să moară la 2-3 luni. Ok. Acum înțelege, îi dă informația acelui suflet de acolo, de la Consiliu, da? Tot ce am văzut noi până aici, ce urma să se întâmple, care este urmarea acceptării acestui contract în acea familie, cu acest suflet care se cunoșteau, care urma să-i fie tată. Da, vede. Da? Vede, vede ce scrie în contract. Da. Și vede și linia până aici și acum. Ce s-a întâmplat de acolo încoace. Uh-huh. Vede că de fapt nu a murit la 2-3 luni și că a trăit și sufletul ei a fost sacrificat, vândut. Sacrificat, vândut, da. Acele entități. În consiliul da. Acela este Alfa Draco ăsta? Da, este. Bine. Este, este. Bine. Când îi dă contractul ăla, înainte să-l semneze, ia da. Contractul și îl rupe. În fața lui Alfa Draco. Da, îl arde, îl dizolvă, îl anulează. Da. În fața lui Alfa Draco și îi spune că nu vine în niciun contract, în niciun scenariu, nu vine în acea familie și că a înțeles șmecheria și a înțeles ce vreau să facă. Să fie vândut, să fie dat aceste entități. A văzut ce avea de trăit, ce zice Alfa Draco? S-a dus la el și a spus, i-a pus așa mâna în piept și i-a spus, știu cine ești. Așa. Zice, nu-ți permit să faci acțiuni de aici înainte în viețile mele. Nu-ți accept condițiile și nici sacrificiile și nici contractele. Și nici minciunile și nici tertipurile și înșelătoriile. Și el s-a dat un pas în spate și a rămas surprins. Ia uzi, nu mai invitați? Nu. Pentru că sufletul este mult mai puternic în momentul în care se trezește și entitățile le este frică de puterea sufletelor când sunt conștiente. Da, și când ele și s-a dat le un prinde, pas în spate. Când le aici. Prinde în sfera energetică, da? S-a prins un și, și toate celelalte entități s-au s-au dat un pas da. În spate când au spune, văzut nu mai accept nimic, sufletului. Nu mă duc în nicio experiență. Ardă această linie temporală. De aici începând, de acolo, adică până aici și acum. De asemenea, cheamă aici unde sunteți, Ela, să cheme tot contractul karmatic, de unde a început karma, cu sufletul tatălui. Da, cheamă să vină tot contractul, absolut tot, de la prima încarnare împreună cu el. Și toate contractele celelalte, de la toate încarnările ei, de la toate consiliile ei prin care a trecut cu toate entitățile acestea. În toate aici, dimensiunile. Da, toate dimensiunile, toate liniile temporale. Temporale tot. Și în afara timpului. Așa cum zicem noi la declarația finală. Da, toate vin. Și asta poate să facă și sufletul tatălui, dacă vrea. Era și cu el aici. Da, și el își cheamă. Cheamă și el toate să vină. Da, îi vin și lui. Și ambii acum le ard, le anulează, le decrează, le dizolvă pe toate. Deci acum să-și facă portalul cu lumină pură, sursa primordială a creației și să îi facă și rindian pe toate, toți frumoși. Da, a deschis portalul și acum împinge pe toți pe portal. Okay. Și tatăl ei la fel a deschis portalul și i-a împins pe toți pe portal. Foarte bine. Da. E, acum venim aici și acum. 1, 2, 3. Și aici și acum sufletelul tatălui este aproape eliberată. Dacă vrea să stea mai departe și să facă, nu mai ne ocupăm personal, pentru că ne-am ocupat aici cât a fost nevoie, da? Face mai departe ce face și sufletelul Teodorei, da? Da. Dacă vrea. Vrea? Da, vrea, spune că da.
Bine. Și îl lăsăm aici. Ascultă ceea ce noi facem și face și el. Da. Și acum hai să vedem în sfera energetică acum dacă mai avem pe cine. De pe viața asta. Mai e Mantida? Mantida și cei doi arhoni. Da. Ăștia sunt tot de pe viața asta că au venit da. De la biserici. Da. De la slujbe, de la da. Ce au făcut. Da, ok. Taie. Da, își face acea rază de lumină din pieptul ei și taie de jur împrejur. Dar a tăiat cu ei și a înghețat. Că sunt aceiași. Da. Da, ok. Bine. Dar Alfa Draco a dispărut. Dar Alfa Draco. Ce au mai fost, știm că au mai fost familia și la, adică și-au mai dat și în ghicit, cu ape, cu aghiazme, astea ce a conectat de la fiind, de la persoana ce s-a arhonii, da. Ce era cu aghiazme, da? Ei au absorbit tot, ei au indus da. Tot, ei au făcut. Aghiazma e la, nu știu dacă ne-am uitat, apa asta ce face? Ce se întâmplă în apa aceea când că uite, se apropie acum. Conectează cu entitățile, pentru că e pus să... sunt chemate entitățile care să da, purifice, vin cu, să... cu navele vin, cred. Deci așa. Conectează la entități apa, da. Pentru și ce-i că face acea apii? Intenție e pusă. Da, ce-i face intenția acele apii? E de curățare, de purificare pe moment. Da. Nu, da, și apa, de apa, ce se întâmplă asupra acelei ape? Care, ce, cum arată, de ce apa aceasta, dacă are ceva diferit decât o apă normală? Sunt distruse bacteriile da. din ea. Da, de ce le distruc? Le distruc cu cu busuioc și argint. Și argint, ce este? Cupru, da? Crucea din argint, da. Vasele de cupru și busuiocul. Busuiocul e antibacterian. Și argintul este antibacterian. Este. Dar poate în mănunchiul ăla de busuioc care dă de 3 ori în apă, într-un vas de nu știu cât și cu crucea aia de argint, poate să purifice atât de repede și atât de, într-un timp atât de scurt toată apa aia? Nu, repede nu. Trebuie ținute minim 7 zile. Ale. Da. Ce? Pe 7 zile de scântă ei la apele alea? Nu de scântă, e suficient să le țină în, în recipiente în care să pună cupru sau argint. Ah, păi, da, nu știu ce le țin, ei știu. Hai că sunt prin butoaie. Au lingurițe de argint care le aruncă da? În acele da? Butoaie, în acele recipiente nu știu. Și că argint. Așa am văzut că stau prin butoaie pe la biserici, butoaie de vin. Au lingurițe de argint care le pun în da? acele butoaie și acel argint purifică. Apa. Da. Ok. Iar ăștia când vin, ce fac? Energetic, ce se întâmplă? Când spun acele descântece și fac și trec? Impregnează apa energetic cu acea informație, cu acele da. Legături. Mm-hmm. Tot ce spun se impregnează ca informație pe în informație, apă. În apă. Da. Și... apa absorbe orice informație îi dai. Da, știm. Dar ăștia ce fac toții... toate entitățile care sunt acolo, efectiv în energetic, ce fac ăștia? Iau acorduri prin băutul de apă. Deci fiecare persoană care bea acea apă e un acord pentru da, entități. Știm. Și acele entități pe urmă intră în sar pe de persoană, oamenilor. Da? Da. Deci care se da. Duce să ia apa aia și dacă se duce doar unul, când vine acasă și tă cu ea peste tot, practic prinde prin acorduri și ceilalți din, pe celelalte suflete din casă, da? Da, da. Și toți cei care beau. Deci ia uite ce recoltă. Da. Uite ce recoltă. Fac, da? Da. Apoi când, foarte bine, nu are bacterii, nu are de asta apa, e cu o purifică așa. Apoi da. Când dau prin casă, cu stropesc cu oamenii după ce au luat apa aia și stropesc prin casă, ce se întâmplă prin casă? Purifică cu ceva, ce fac? Fug dracii? Dracii și anumite entități ei, ascultă de pe moment fug, curăță, da? Purifică, pe moment fug. Aia? Nu, la nu dragi? Că nu le place apa, ci e informația din ea că trebuie să curățe, să purifice, ei pleacă pe moment, dar revin.
pentru că au acordul, au legăturile, au Și vorbele, sunt verii slujba. lor, verii Da. loști, adică ce papucii mei. Cred că pe moment mai aici joacă teatru între ele, entitățile, Da. ca oamenii să creadă că uite, sau e mai bine dacă am dat cu din aia să capete încredere în acea apă și apoi ei oricum își fac treaba mai departe, da? Da. Ok, bine, închidem aici acest canal. Hai să vedem ce implanturi sunt. Deci alea sunt entitățile. Hai să cheme contractele cu ăștia care mai sunt astea, Mantida și Arconi. Da. Da, cheamă să vină toate contractele de peste tot, toate dimensiunile, știute, neștiute, conștiente, inconștiente, toate liniile paralele, temporale, de la toate consiliile de peste tot și cu toate sufletele. Le anulează, le arde, le declează complet. Complet. Ok. Da. Și acum să vedem ce a făcut și sufletelul tatălui. Deci face ce facem și noi. Da, etapă face. Cu etapă. Da, face. Acum hai să vedem ce implanturi sunt. Ok. Cap, urechi, ochi. E ca o mască care acoperă tot. Da. Și parte din nas, văd. Gât, chakra gâtului e blocată. Ia să ia și lumină din... pe urmă văd plămâni și inimă. Da? Hai că deblocăm după aia. Da. Cam atât văd. Bine, să scoată, să se umple dinăuntru în afară. Citată. Și la pancreas mai văd. Da? Da, pancreas 5% e pietrit, e blocat. Ok, cam atât. Scoate afară. Să scoată toate emoțiile care s-au adunat nebenefice, toate fricile, toate, uite, nesiguranțele, toate rușinea, toată vinovăția, judecățile, prejudecățile, toate amintirile, emoțiile, traumele, trăirile, toate punțile cu orice altă viață, programe, gânduri, idei, induse, autoinduse, absolut toate le scoate afară, le arde, le anulează, le disolvă și tot corpul mental și emoțional îl umple cu lumina pură din interiorul ei, din inima ei, din legătura ei cu sursa primordială pură. Aceste două corpuri energetice le curăță, le purifică complet. Și peste tot pune iubire, încredere de sine, iubire de sine, voință, curaj, devotament, determinare, claritate mentală, discernământ, învățare ușoară și rapidă, înțelegerea ușoară și rapidă a materiei, pentru că se pregătește de facultate, amintirea ușoară a tuturor informațiilor pe care ea le citește, le aude, le vede. Claritate mentală. Da. Acel filtru al iubirii pure prin care să se poată exprima, să se poată face înțeleasă, prin același filtru al iubirii să primească, să ajungă la ea toată informația din jur și energiile din jur să fie filtrate, astfel încât nimic să nu poată afecta, ea să devină un observator. Ok, și acum cu aceeași lumină pură, curăță, purifică tot corpul energetic, mintea, creierul, neuronii, legăturile neuronale, fruntea, sinusurile, ochii, nasul, urechile, gura, gâtul, umerii, brațele, mâinile, spatele, coloana vertebrală, mușchii spatelui, esofag, trahee, plămâni, inimă, stomac, ficat, pancreas, vesica biliară, splină, ovare, trompe, rinichi, uretre, uter, col uterin, vezica urinară, organe genitale,
Antida n-a apucat să facă nimic? Nu făcuse? N-a pus nici în plan, n-a apucat. Nu văd. Nu Bine. văd. Așa, și văd doar niște energii stagnante care probabil că fac loc unui viitor implant, da, ar fi fost. Da. Așa, picioare până jos în tălpi, sistem osos, sistem muscular, sistem venos, sistem limfatic, sistem nervos, endocrin, digestiv, imunitar, reproducător. Fiecare organ, fiecare celulă sunt curățate, purificate de toate energiile stagnante, blocate, toate amprentele energetice, reziduri, urme, efecte în fizic de orice fel. Și fiecare organ și celulă se îmbracă în lumină pură și energie pură de cea mai înaltă vibrație care vindecă, regenerează, reface, energizează, echilibrează, armonizează toate funcțiile, toate sistemele, toate organele și toate celulele. Și acum toate corpurile energetice le armonizează și echilibrează împreună, energetic, mental, emoțional, energetic și energetic sexual, împreună cu energia feminină și masculină pe care o curăță, o purifică, o deprogramează și le integrează și pe acestea. Să trăiești. Sănătoasă. Așa, mulțumesc. Și Teodora, la fel. Ok, echilibrează și armonizează chakrele. Toate chakrele de sus până jos. Le curăță, le purifică cu aceeași lumină pură din interiorul ei și toate organele aferente a fiecărei chakre în parte. Și le aliniază, le activează, le curăță, le purifică, le armonizează și le echilibrează. Ok. Ok, la ne uităm un pic pe puncte. Da. Hai să vedem. Deci Teodora a început să se simtă oarecum frică, emoție, anxietate. Anxietate o are de când este mică, ne-a spus. Cine-i de anxietate? Alfa Drac. Așa. După aceea, acum, în clasa a 12-a a început să simtă. Astfel încât, din ce în ce mai rău, o durere de cap, am văzut că avea implant, cap, ochi, urechi. Da. Au început să îi le activeze, da? În clasa a 12-a, da, când avea nevoie să învețe, să pregătească. Astfel încât nu mai putea să meargă la școală. Amețel, oboseală mare, nu se putea ridica din pat. Mai mult n-a mers. La ochi văd și o punte, da, o viață în care a fost torturată și a fost scos ochi. Acela unde care o doare de mică, da? Da, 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 și face punte cu acea taie, viață. Taie, taie puntea, taie amintirea, taie tot ce a însemnat acea viață, scoate din amintirea din da, suflet, o arde. Amintirea sufletului. Arde tot, da? Arde tot, decrează tot, da. Recupează tot. Da. Și, cum ziceam, atât din ce în ce mai rău, abia s-a putut să susțină examenul, a terminat cu media 10, liceul, și la facultate, acum a susținut examen, nu a luat examen. Cine a făcut din asta? Din cauza emoțiilor, fricilor care au fost induse, da, de Alfa Draco, dar și de Arhoni. Da? Deci toți au acționat. A indus acea nesiguranță, frică de rușine, frică de judecată. De toate cele. Asta a indus-o Arhoni. Așa. Fapt care a dus deci această, să zicem, acest eșec a dus că Teodora s-a izolat în casă și practic nu mai este din casă.
Și de aceea umbla peste tot mama, pe unde a auzit, pe unde așa. Problema e că a chemat popa să facă, să slujească în casă, să facă descântece și pe moment era mai bine, dar după aceea se simțea mult mai rău. Da? Se simțea mult mai rău. Frică, uite, frica și mai mare venea. Cu cât se rugau mai mult, cu atât aveam, aveam o frică și mai mare. Uite așa mi scrie. Păi, hai să ne gândim logic de ce, de ce se roagă oamenii când se roagă. Nu deci de se frică? Roagă, da, de frică, exact. Păi, și cu momentul cât se în ruga care, mai mult... Păi cu atât amplifici acel, acea idee de frică, da. Pentru că nu ți se rezolvă problema, din contră, ți se întâmplă tot mai rău, mai rău, pentru că asta fac entitățile, asta vor, prin rugăciuni, tu le ceri ajutorul, le dai puterea ta, le dai toată energia și le vor să te țină în frica lor, ei asta vor, asta le place. Și atunci de aceea, degeaba oamenii se roagă, pentru că amplifică ceea ce ei cer de fapt, pentru că acolo este focusul lor, acolo este atenția lor. Da, în loc da. să se focuseze pe ce îi face fericiți, ei se focusează pe ce îi face fricoși și pe ce nu-și doresc de fapt. Ei pe aia se focusează și atunci de-aia oamenii se roagă și mențin toată acea energie a fricii. Focusul ăla îl mențin pe ce nu-și doresc de fapt. Și asta a făcut religia prin rugăciuni. Da. Menținerea atenției pe ceea ce nu-ți dorești de fapt. Pentru că chem pe ăla să te scape de toate relele, dar tu te focusezi pe rele. Nu te focusezi pe ceea ce te face fericit. Ok, deci aici anulează toate acele rugăciuni. Anulează, decrează tot ceea ce... Toate ritualurile care le-a făcut prin casă, peste tot pe unde a mers, tot ce a făcut acei... popi și prin zi de lumină pură își retrage înapoi toată energia care a fost luată, furată, conștient, inconștient, toată este retrasă, filtrată, curățată, purificată și o reintegrează. Bine, să-i trimită o sferă informațională prietenei care mai făcea ghicea, să-i dea înapoi toate ce a trimis, toate da. energiile. Da, e cu ea toate stringurile, toate legăturile și toată karma, anulează, decrează toate acordurile, permisiunile, promisiunile, contractele dintre ele și toată energia care i-a fost trimisă sau luată. Da. Tot ce a fost luat trage înapoi prin zi de lumină pură, curățat, purificat și o reintegrează și tot ce a fost trimis prin acelea zi de lumină pură, curăță, purifică și trimite înapoi. Toată energia care de a asemenea, fost trimisă. Cu sfera informațională îi trimite informații sufletelui acesta și îi trimite toată iubirea. Îi spune că dacă a fost karmă, au avut karmă, este o anulată, este anulată, decreată. Astfel încât o declară liberă de orice legătură, se declară liberă de orice legătură și să experimenteze fiecare să-și creeze realitatea liber. Da. Mai trimite o sferă informațională la mamei, că trebuie să rupem karma și mama, sufletelul mamei. Da. Și cu mama ta e dizolvă, anulează, decrează toate contractele, permisurile, promisiunile, jurămintele, acordurile, karma acumulată între ele. Mama văd că absorbe toată informația și ea. Foarte repede a absorbit-o. Și se declară libere una față de alta. 43 importante. Este o legătură bună și în această viață se simte da, apropiată. Este. Au fost tot timpul surori, frați, da. Mamă, tată, a fost foarte apropiate, prietene. Au fost și părinți împreună, soț, soție, întrei dintre experiențe, așa văd. Acum, cum am zis, te creează, anulează orice karmă, orice le-a fost creată sau ar fi avut de gând să le creeze și se declară libere. Își trimit toată iubirea așa cum și-o trimit și în fizic. Da, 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 a făcut asta, da. Mai e o mătușă, îi trimite și ei.
o sferă din această informațională, îi dă informații, îi spune că anulează orice au, taie orice legătură, string, Ela, cu ea și cu familia ei și trimite toată iubirea și anulează orice karmă dacă au avut, pentru că simțea că venea ceva de la mătușa aceasta, dădea niște telefoane, urări, iar Teodora ne-a spus că nu simțea o energie sinceră. Acea mătușă este în contract cu aceeași arhon care a avut și ea. Și colabora. Colabora. Okay, da. Așa. Deci îi spune, îi arată, îi dăm toate informațiile acestea. Dacă sufletelul înțelege și vrea să ia informația, poate să facă singură, să scape, să-și taie contractele, să facă ce. Da? Da. Da, a primit informația și taie și cu ea toate contractele, acorduri, karmă, tot. Și se eliberează. Da. Relația cu tatăl, care a simțit, nu simțea o energie bună, am văzut, am studiat, am făcut. Ce face apropo sufletelul tatălui? A făcut, a lucrat până acum? Ce am da, făcut a făcut și noi? Tot ce a făcut ea, Teodora a făcut da? și tatălui, da, a fost cooperativ. Și tatăl avea, uite ce ne spune, avea fricile lui, tot ce era cu ăsta, cu același ăsta. Da. Și simțea uneori Teodora nevoia că, adică simțea că are mai mult, adică tot ea trebuia să-l încurajeze pe tată. Da? El era mai slăbit decât. Bine, el avea vinovăția da. Și toate că înțelegea că, bine, nu înțelesese că și-a dat copilul. Nu, realese. Da, era epuizat era și stors. Era epuizat și stors. Da. Haide, relația cu mama, dacă am avut vieța tocmai ce am vorbit anterioare. La jumătate. Da, durerile de la ochiul drept am văzut, da, că au revenit și că apar și dispar de când era mică. Era puntea mai degrabă, Ela. Și da. Implantul, dar și puntea aceea. Da. Zice, este un motiv pentru care Teodora, la naștere, a avut o naștere grea, mama, că doctorul când a extras-o, i-a rupt clavicula în momentul nașterii. Și n-au știut vreo câteva luni. Până la 2 ani a plâns foarte mult. Teodora. I-a fost cumva o legătură cu sacrificiul sufletului, da. Cu acea viață de sacrificiu da. Care... A fost dacă sacrificiu, a fost o legătură nașterea, cumva au legat-o, văd că când au tras, au legat-o din start, din da, primul aha. moment. Deci provocându-i această ruptură de claviculă, practic a traumatizat sufletul da. O dată, da? Și pe bebelușul. Da. Și cu totul. Și i-au legat-o aici. Au legat-o am găsit-o, legătura da. Aia, da? Da, da. Da. Și apoi, de ce plângea bebelușul? Ce-i făcea un astral? Păi, în primul rând, simțea, avea acea durere de da, os, os inițial, rupt, da. Da. Păi, până la 2 ani? Speria, în astral, entitatea acționa asupra da, copilului. Asta zic, da. Deci pur și simplu câteodată, bine, nu, aici nu văd neapărat lovituri sau da. Ceva, dar văd mai degrabă sperieturi. Sperietură, speria, da? Da, da. Dar nu avea nevoie să lovească, să bată pur și simplu cum am văzut în alt caz, da, pentru da. Că avea deja acea claviculă ruptă, rusesc, durerea o simțea oricum sărmanul bebeluș, da, prin orice mișcare. Și mai degrabă a fost sperieturi energetice da, care copil, da. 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 Zice, ar fi o decizie bună să continui drumul, să se pregătească pentru medicină, unde s-a pregătit și până acum, sau ar fi mai indicat să mă reprofilez? Aceasta a fost deci să meargă la medicină a fost alegerea Teodorei și aș vrea să știu dacă ar satisface sufletește, dacă s-ar simți bine în această meserie. Întreabă. Și întreabă sufletul tău. Aici mai văd o variantă care sufletul meu arată avocat. Da?
Să schimbe, dar aici ca și medic pentru Dar care s-a pregătit până acum? Nu neapărat să schimbe, ci pur și simplu abilitatea. A, ca abilitate. Da, dar avocat îi va fi greu pentru că va trebui să depășească acea... Aceasta. Vorbit un public pe, Da, de care da. ei Păi este și oricum frică. acum o să poată să vorbească, pentru că el a vreau să își ia să face în ceacră. Deci stai puțin. Da. Ca medic, pe partea de medicină, mi-arată sufletul 87, Da, 100%. 87% ca benefic pentru Da. ea, iar ca avocat mi-arată 97%. Ok. Dar Va orice trebui și-o să-și... alege, Da. orice alege din aceste două profesii, îi va fi foarte bine. Ok. Hai să ia cu lumină facem din interiorul ei, umple. Trece. În chakra 5 aici, o umple cu lumină pură și o învârte ele. O învârte, o învârte, o învârte, o învârte, o învârte, o învârte. Da. Până când chakra 5 se învârte la o viteză, da, optimă și necesară și scoate afară orice rezidu energetic ar mai fi. Da. Și apoi împinge energia curată, energia care o are a ei, o împinge prin toate canalele energetice, astfel încât face să curgă, să se miște energia, să desfunde orice canal energetic, tot ce ține de chakra 5, da, gât, urechi, tiroidă, da, gură, toate nas. Aferente. Da. Se curăță, se purifică, da. Bine. S-a activat. Da, foarte bine. Da. Așa. Cum aș putea să mă apăr de energiile negative din jurul meu? I-am spus deja și găsește curățările pe grup. Da. A, și aici e ce vrea să citim, să citește la o linie probabilă, posibilă, din viitor, plecând de la energia acestui moment, al sufletului Teodorei, dacă vor reuși pentru viitor să achiziționeze o locuință în București. Mi-a părut 7 luni. Sau 7 ani. Șapte luni mi-a apărut. Bine, 7 luni. Da? Ar putea să realizeze asta? În 7 luni va găsi ceva ce-i place. Da. O locuință va sta în chirie. Iar pe viitor o poate cumpăra. Ah, ok, înțeleg. Da. Acum bine. Am înțeles de ce mi-a arătat 7 luni. Bine. 7 luni va sta acolo. Ok. Îi va plăcea. Ce aici? Și a cumpăra în viitor. Unde stau? Aici? Trece aici să rezolvă, să facă ceva, să reușească să vândă. Deci oricum este un plan, da? Există, dacă aici fac... nu văd să vândă, nu mi apare. Bine. Nu mi apare că ar vinde. Bine. Foarte bine, l-am încheiat punctele. Da. Întrebările. E pregătit sufletelul să meargă să se întâlnească cu sinele cel mai înalt? Da, dar trebuie să trimitem entitățile. Nu le-am trimis? Da. Nu. Hai, să deschidă. Deschide portal fiecare și ea și tatăl. Astea de aici sunt prezent. Am astea, trimis astea de alea prezent. Din Consiliul le-am trimis. Da. Da, amândoi deschid portal și le trimit pe portal fiecare. Da. Ok. Bine. Și acum? Da, este pregătită. Bine. Și face și la fel și sufletul tatălui, da? Da. Și număr de la 1 la 3 la și merge în sinele cel mai înalt. 1, 2, 3. Da, are un sine de dimensiune nouă. Da. Cheamă și mintea, cheamă și corpul emoțional.
le curăță, le purifică, le deprogramează, le spală de toate amprentele energetice și le integrează. Și acum se unifică, devine o conștiință unificată. Foarte bine. Acum număr de la 1 la 3 și mergem toată lumea în sursa primordială a creației, fiecare prin interiorul lui, prin legătura lui directă. 1, 2, 3. Ce aici își caută fiecare matricea originală cu care a fost creat, ca și creată ca și conștiință și suprapune peste matricea cu care au venit și repară toate codurile care au fost stricate, care au fost inversate, care au fost tăiate, care au fost cum au fost, o repară. Da, toate. Le repară și integrează. Și acum facem declarația de suveranitate, spun după mine, că anulează și decrează orice contract, înțelegere, promisiune, permisiune, acord pe care l-a făcut cu orice ființă, cu plus sau minus sau neființă, pe orice linie temporală, adevărată sau falsă, sau în afara timpului, în orice punct, de pe linia experiențială, pe unde au experimentat, fie corp ceresc cu plus sau minus, sau spațiu dimensional cu plus sau minus. Își șterge amprentele de pe oriunde au trecut, te creează, le, așa, că cheamă ADN-ul de pe oriunde, mai este împrăștiat, dacă mai este, îl purifică și îl integrează. Te comandă să iasă afară tot ADN-ul regresiv provenit de la entități și îl ard. Da, are 6%. 6, Teodora. Da? Da. Bine, Tatăl face la fel. Da, sufletele, îl arde, îl degrează, îl anulează. Îl dizolvă complet și reface cu lumina pură. Cheamă orice fragment de suflet până la ultimul foton, de pe unde ar mai fi împrăștiat, îl purifică și îl integrează. De asemenea, retrage informația din orice bază de date, din orice bibliotecă akașică, copii, oglindiri, ce-o mai fi, de pe oriunde sunt ascunse informațiile. Da. Și din orice calculator cuantic și din orice creator. Ce fac cu linia experiențială? O arde. Hai să o ard. Și acum să ne spun o experiență frumoasă. Undeva unde i-a plăcut sau abilități ceva, că acum uite la vârsta când are nevoie de orientare în viață. Văd că are simțul de a face bine și dreptate. Da. Asta se leagă cu avocatură. Da. Văd justițiar. Justițiar. Dar și medicină e tot un justițiar. Exact. Da. Da. A mai făcut? Da. Văd vieți în care a fost justițiar, în care a fost judecător, da, în care a luptat mult pentru drepturile oamenilor. Mai multe astfel de vieți, vreo 7 mi apar aici. Asta pe pământ a fost, și în univers? Da, și în univers. Din astea, dacă... Nu, astea pe pământ. Ok. Astea le văd aici pe pământ ca experiențe importante pentru ea. Și ca femeie și ca bărbat a fost un astfel de om care a luptat pentru drepturile oamenilor. În univers, un loc unde i-a plăcut, mi-arată 5D, dimensiunea 5-a, o planetă lângă un soare foarte mare, lângă Regel. Da. Regel e un soare mare. Da. O planetă lângă Regel. În 5. Da. Pentru că în 3 sau 4 sunt aia urâții, Regel, Regelieni, de-aia am văzut. Palidiu, Palidiu, ceva de genul.
planeta. Palitio, Palidusio are o atmosferă gazoasă. Da. Și dimensiunea 5 oricum. Da, și niște ființe foarte plutesc. Văd Da. că și totul plutește. Nu Potens. prea văd faună. Da. Nu prea văd... Toată e gazoasă. Nici Asta. Nu prea văd solul. Păi nu e, dacă e gaz. Aici plutesc. Toată viața care are loc aici e în acest gaz. Și totul plutește, toate ființele plutesc. Și ce fac aici? Ce a plăcut? Că ce fac? Nu știu ce fac. Nu văd o societate, nu văd o inteligență mare. E pur și simplu liniște, e calm, nimeni nu se atacă. Asta Se hrănesc cu acest liniște. Gaz, da. Cu această energie care plutește cu acest gaz. Nici o ființă nu se atacă pe cealaltă. Păi nu, că e dimensiunea 5. Da, Deci, e practic, i-a liniște, e plăcut calm. liniștea, odihna, Da, un fel de meditație, eu știu ce, aici, da? da. Bine. Hai să vedem câte experiențe a avut Elan pe pământ, câte în univers. Pe pământ văd 419. În univers 8700. Din acest univers. Da, este din Nu e acest un sufletel cu multă experiență. Nu. Ok. Hai să-și activeze programul de vindecare și regenerare a tuturor structurilor până în corpul fizic. Da, activează. Să-și facă sferele cu sfera cu de materializare și să facă și sufletelul Tatălui. Sfera de materializare în care își trimit aici toate proiectele, ideile, tot ceea ce vor să materializeze, să aducă în manifestare aici. Da. Așa, ne uităm și noi la sferele noastre, ele, le concentrăm cu lumină pură și iubirea sursei, primordială a creației. Și în urmă, de la 1 la 3 și venim toată lumea aici și acum, fiecare prin canalul ei de abundență benefică, pe care îl curăță, purifică, îl lărgește, astfel încât să permită abundenței benefice din sursa primordială a creației să curgă în el, în fiecare dintre noi și peste el. 1, 2, 3. Și aici tem orice legătură cu oricine și orice. Tot ce am auzit, ce am văzut, ce am investigat prin această sesiune, își arde fiecare și decrează toate ritualurile care i-au fost făcute sau care le-a făcut altora din această viață și din toate viețile. Da, de peste tot, toate dimensiunile, toate liniile temporale. Așa. Acum fac sferele generaționale și trimite Teodora, câte una pe arborile genealogic din partea mamei, alta pe arborile genealogic din partea tatălui, la fel și sufletelul tatălui trimite și tatăl mai trimite una pe arborile genealogic, pe legătura genetică cu Teodora. Era Teodora, să vedem. Da, pe partea mamei merge până la generația 4, iar pe partea tatălui până la 7. Nu are multe pe arbore genealogii, multă influență. Nu. Ok, să facă pace cu toții sfere informaționale pe care le trimitem tuturor sufletelor cu care am co-creat fiecare, ne-am întâlnit experiențe și tuturor sufletelor de oriunde care vor să primească această informație. Da, peste tot, în toate dimensiunile, în tot universul și cu toate sufletele cu care s-a întâlnit în orice experiență. Și acum dăm cu bombe, cu lumină. Din interiorul nostru facem bombe și curățăm toate casele noastre. Astfel încât lumina arde și umple orice ar fi fost prin casă. Entități, portaluri. Da.
Se dizolvă toate energiile stagnante, blocate, toți egregorii de gânduri, vorbe, fapte, se închid toate portalurile impure de peste tot, deschise de preoți, deschise de toate slujbele care le-au făcut, toate curățările respective. Să arunce și jos la parter, unde e mătușa. Da, și acolo, toată casa, de sus toată până casa. Jos, și toate entitățile le absorbe pe portalul ei Și de lumină grădina. pură. Da, și pe Mașina. proiectul ei cu școala, cu Da. învățatul, cu examenul, trimite lumină pură, iubire pură, pe sursele de venit a familiei, la fel, pe mașină, toate le curăță, le purifică și le îmbracă în lumină pură, de cea mai înaltă vibrație. Astea fiind spuse, Ela, dacă vrea să spună ceva vrețelul, să-i spună Teodore. Îi mulțumește mamei Da. Că este mamă în această viață, în această experiență. Îi mulțumește că este lângă ea necondiționat și că o sprijină toate. Și spune că în fizic nu știe ce s-ar fi făcut fără ea. Frățelui Se tatălui. iubesc, se iubesc foarte mult. Cu tata acum, cum vede relația cu tata? Ia să vedem. Că ia, uite-l pe tata. Spune este că alb, strălucitor și da. frumos. Spune că l-a iertat și că înțelege și acum înțelege prin ce a trecut tatăl Da. și cât de mult a iubit-o, astfel încât el a vrut să sacrifice orice, deși nu știa ce sacrifică. Da. Așa cum mulți Și, oameni da. Și fac asta. Știe că o iubește, dar că el nu știa să exprime acest lucru, nu nici știa nu să-i putea. Îl arate. lăsa oia să Nu exprime. lăsa, nu. Nu, nici n-a nu. fost lăsat. Bine. Noi mulțumim Da. acestor sufletele la pentru această călătorie. Da. Ne spărțim părțile eterice, le curățăm și invităm sufletele să alunece fiecare în corpul lui fizic. Opresc aici înregistrarea.